oară când o să se mai întâmple chestia asta. O să fie cel mai mare concurs din lume de kendama. O să fie cel mai mare fan meet și de data asta o să fie supravegheat, nu o să existe nici măcar un risc de a se lovi cineva, cum a existat în Bisoleta. Și toate astea se vor întâmpla în luna noiembrie, de 2 săptămâni, de-aia nici nu am mai postat, de-aia nici nu am mai avut timp, stau doar și gândesc chestia asta. Voi organiza timp de o lună în luna noiembrie, în absolut fiecare oraș din țara asta, un tur și urmat de un concurs, cel mai mare concurs de kendama, care va avea cel mai mare premiu, cred eu, care s-a dat până acum în lume, ca și valoare și mai ales ca valoare sufletească și sentimentală. Iar în mare parte ideea este că vreau să predau ștafeta la ce am făcut eu unui singur copil din România. Dar nu pot să vă dau acum toate datele astea, vreau să vă anunț, să vă pregătiți timpul, să nu plecați din țară, să nu plecați nicăieri, pentru că în luna noiembrie o să organizez cel mai mare tur, cel mai mare concurs și cel mai mare fan meet. Fan meet e prost spus pentru mine, dar o să ne întâlnim data asta absolut toți și o să putem să facem poze, să ne jucăm împreună absolut toți. Nu cum a fost în Bisoleta cu riscuri, cu chestii. Și mai mult de atât, țineți minte, doar jucându-te cu o kendamă o să poți să câștigi un premiu care nu a mai fost dat niciodată. Aveți puțină răbdare că o să vă anunț absolut tot.